zici așa de tâmpit încât aproape că nu mai aveam curajul să mă duc la randevou pe care mi-l fixase la Humanitas. Și în fine m-am dus acolo, m-a primit cu o anumită răceală, vreau să-i propun să se traducă în românește cartea pe care o publicasem în Franța și care se numea Le Pays Humain entre Orient et Occident și care era o tentativă de a povesti mai altfel decât acel faimos Eliade de acum 100 de ani, trecerea românilor de la epoca turco-fanariotă la, mă rog, la adoptarea Occidentului. Păi domnul Niceanu zice, cântărește cartea, zice, e cam groasă, e cam... dacă tai din ea un sfert, mai tăm de vă. Hai de mine, m-am retras la Câmpul Lung, la fiul unui popă cu care se împrietenise fratele meu când fusese doctor la Curtea de Argeș. Am stat acolo o lună și în cele din urmă m-am automutilat cu o cincime din carte și în fine i-am prezentat cartea și a fost prima carte pe care mi-a publicat-o Humanitatea. De atunci văd că s-a îmbunat, a văzut că are un anumit succes Neagul Duvara, că este bun de... Între timp ați devenit celebru din cauza Humanitas. Am schimbat atât de timp. Și de atunci acolo am fost luat în brațe, nu zic nu, cu toate că i-am trădat odată. Mi-am publicat amintirile mai întâi la Albatros, ce l-a supărat grozav pe domnul Liceanu și avea 100% dreptate.